Vă salut cu drag pe toți și în această zi. Copii, părinți, bunici, membri și prieteni ai Bisericii 1.1. Ziua de astăzi este una specială pentru copiii noștri. Oficial au intrat în vacanță și, dacă am fi avut libertatea de întâlnire, azi, ca și biserică, i-am fi apreciat pentru efortul depus în acest an școlar, pentru rezultatele la învățătură, dar mai mult ne-am fi bucurat că au ajuns să-L cunoască mai îndeaproape pe Dumnezeu. Coronavirus a reușit să țină închisă biserica pentru mai bine de 3 luni deja. Cu toate acestea, biserica a fost mai vie în casele noastre decât înainte. Părinții și-au făcut timp pentru copii. Au citit împreună din Cuvântul lui Dumnezeu, s-au rugat și au cântat. Și, din când în când, am văzut și noi pe grupul bisericii ce au învățat copiii. Ne-am dorit ca cel puțin parte din psalmii, versetele, cântecele învățate să rămână ca și o amintire a lucrurilor bune petrecute în această perioadă, dar și ca o mărturie pentru toți cei care le vor asculta sau le vor vedea. De aceea am realizat acest filmuleț și ne dorim să vă bucurați vizionându-l. Iar voi, copii, vrem să știți că vă iubim, vă apreciem și ne rugăm ca Dumnezeu să vă crească tot mai mult în harul și cunoașterea Lui. Vă îmbrățișăm cu drag pe toți! Matei 6, de la 19, de la 21. Nu vă strângeți comori pe pământ, unde le mănâncă moliile și rugina și unde le sapă și le fură hoții, ci strângeți-vă comori în cer, unde nu le mănâncă moliile și rugina și unde hoții nu le sapă și nici nu le fură. Căci acolo unde este comoara ta, acolo va fi și inima ta. Matei 6 cu 33. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Fraților, credința noastră să o păzim, de pe drumul crucii să nu rătăcim, de pe calea sfântă să nu dăm înapoi. Facă Domnul ce-o vrea să facă cu noi. Suntem gata ca să ne jertfim pentru Domnul, chiar să și murim. A noastră cetate nu-i de pe pământ, este sus în ceruri, e la Tatăl Sfânt. A ne este frică de niciun dușman, mergem cu îndrăzneală înspre Canaan. Și-n credința noastră ne gândim, cu Avram și Iacov, ai noștri părinți. Suntem gata ca să ne jertfim pentru Domnul, chiar să și murim. A noastră cetate nu-i de pe pământ, este sus în ceruri, e la Tatăl Sfânt. A noastră cetate nu-i de pe pământ, este sus în ceruri, e la Tatăl Sfânt. Psalmul 1. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși și nu se așa scaunul celor batjocori, că-ți găsește plăcerea legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. El este ca un pom sădit lângă un izvor de apă,
care dă rodul la vremea lui și ale cărui frunze nu se veștejesc. Tot ce începe duce la bun sfârșit. Tot așa este cu cei răi, pentru că ei sunt ca pleava care o spulberă. De aceea cei răi nu pot ține capul sus în ziua judecății, nici păcătoși în adunarea celor neprihăniți, căci Domnul cunoaște calea celor neprihăniți, dar calea celor răi duce la peire. Eu am învățat în această perioadă Psalmul 8 în limba engleză. Lord, our Lord, your name is the most wonderful in all the earth. It brings you praise everywhere in heaven. From the mouth of children and babies come songs of praise to you. They sing of your power to silence your enemies who are seeking revenge. I look at the heavens you made with your hands. I see the moon and the stars you created. And I wonder, why are people so important to you? Why do you even think about them? Why do you care so much about humans? Why do you even notice them? But you made them almost like gods. You crowned them with glory and honor. You put them in charge of everything you made. You put everything under their control. People rule over the sheep and cattle and all the wild animals. They rule over the bird in the sky and the fish that swim in the sea. Lord, our Lord, your name is the most wonderful in all the earth. Doamne, cine va locui în colțul Tău? Cine va locui pe muntele Tău cel sfânt? Cel ce umblă în neprihănire, cel ce spune de voia lui Dumnezeu și spune adevărul din inimă. Acela nu clevetește cu limba lui și nu face rău semenului său și nu aruncă o cală asupra proapelui său. El privește cu dispreț pe cel plenic de disprețuire, dar cinstește pe cei ce se tem de Domnul. El nu își dă bani, își ia vorba înapoi dacă face un jurământ în paguba lui. El nu dă banii cu dobândă și nu ia mită împotriva celui nevinovat. Cel ce se poartă așa nu se clatină niciodată. Lui Italia voi umbla, nu e dușman împotriva să-mi crea. Tu mă conduci cu dreapta ta, Iisuse, a ta, Victoria. Italia voi umbla, vine dușman împotriva să-mi crea. Tu mă conduci cu dreapta ta, Iisuse, a ta e victoria. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El ne paște pe șunii verzi și ne duce la ape neordine. Ne înviorează sufletul, ne păstrește pe cără dreptă, din pricina lumea nu său. Amin. Psalmul 23. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe călari drepte din pricina numelui său. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, eu nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine. Toiagul și noiaua Ta mă mângâie, Tu mi întrinzi masa în fața potrivnicilor mei, mi ungi capul cu un de lemn și paharul meu e plin de dă peste el. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Isaia 41:10.
Nu te teme, căci eu sunt cu tine. Nu te uita cu îngrijorare, căci eu sunt Dumnezeul tău. Eu te întăresc și tot eu îți vin în ajutor. Eu te sprijinesc cu dreapta mea biruitoare. În luptă ca David, fii neînfricat, să nu te experimente niciun Goliat, iar spre știană mână, fii victorios, luptă-te și nu fii fricos. Prin credință, David a înaintat, cu o praștie și o piată l-a învins pe Goliat. Să nu te sperimente scudurile lui, sabia și sulița filisteanului. Iar spre știană mână, fii victorios, luptă-te și nu fii fricos. Prin credință, David a înaintat, cu o praștie și o piată l-a învins pe Goliat. Cel ce stă sub ocrotir, cel nu prea înalt și odihnește la umbra celor atotputeri. Zice despre Domn, că El este locul meu de scăpare și stătăciunea mea. Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, care mă încred. Da, El te scapă de lanțul vânătorului, de ciuma și de pustiile ei. El te va acoperi cu penele Lui și te va ascunde sub aripile Lui, căci scut și pauză este credincioșia Lui. Nu trebuie să te temi nici de groaza din timpul nopții, nici de săgeata care zboară ziua, nici de ciuma care umblă în întuneric, nici de molima care bântuie ziua în amiaza mare. 1000 să cadă alături de tine și 10.000 la dreapta ta, dar de tine nu se va apropia. Doar vei privi cu ochii și vei vedea răsplătirea celor răi. Pentru că zici, Domnul este locul meu de adăpost și faci din cel prea înalt turnul tău de scăpare. De aceea nicio nenorăcire nu te va ajunge și nicio urgie nu se va apropia de cortul tău. Amin. amin. Dico pe munți, ureva veni ajutorul bine de la Domnul. Dar nu ți pământul înainte, nu mă găduită cine, de piciorul ce te pădește, nu m-a dormit. Iată că nu doarme. Niciun om chiar aici El. Domnul este păzitorul tău, Domnul este umbla ta, pe mâna ta cea dreaptă. De Aceea nu te va bate soarele ziua, nici luna noaptea. Domnul va păzi, orice rău îți va va păzi sufletul, Domnul te va păzi la plecare și la venire, de acum și până în viață. Amin. Matei 6:6. Și tu când te rogi, intră în odăița ta, încuie-ți ușa și roagă-te Tatălui tău care este în ascuns și Tatăl tău care vede în ascuns îți va răsplăti. Eu am învățat rugăciunea Tatăl nostru în engleză. Our Father in heaven, we pray that your name will always be kept holy. We pray that your kingdom will come, that what you want will be done, here on earth the same as in heaven. Give us the food we need for today. Forgive our sins, just as we have forgiven those who did wrong to us. Don't let us be tempted, but save us from the evil one. For the kingdom and the power and the glory belong to you forever and ever. Amen. Domnul să-ți asculte ziua grea și necaz, să te ocrotească numele Lui, să-ți trimită ajutor în sfântul local
și să te sprijinească din Sion. Tot ce inima dorește El să-ți dea, toate planurile tale fie în voia sa. Noi de biruința ta atunci am bucurat, steagul numele Domnului nu flutura. Unii se încred în care, alții în cai lor, dar noi pe numele Lui ne bizuim. Ei se încau din ări și chiar cei mai se îndoiesc, dar noi le vom ridica și în picioare vom rămâne. Domnul să te asculte ziua grea și necaz, să te ocrotească numele Lui, să-ți trimită ajutor sfântul locaș și să te sprijinească din Sion. Tot ce inima-ți dorește e să-ți dea, toate planurile tale fie în voia sa. Noi de biruința ta atunci vom bucura, steagul numelui Domnului ne flutura. Matei 19:14. Lăsați copilașii să vină la mine și nu-i opriți, căci domnia cerurilor este a celor ca ei. Filipeni 4:4. Bucurați-vă întotdeauna în Domnul. Ia vă zic, bucurați-vă. Matei 7, de la 1 la 2. Nu judecați ca să nu fiți judecați, căci cu ce judecată judecați, veți fi judecați, și cu ce măsură măsurați, vi se va măsura. 1 Petru 4:8. Mai presus de toate, să aveți o dragoste fierbinte unii pentru alții, căci dragostea acoperă o sumedenie de păcate. Psalm 119:9. Cum își va ține tânărul cărată cărarea, îndreptându-se după cuvântul tău? Căci pe când eram noi încă fără puteri, Hristos, la vremea cuvenită, a murit pentru cei nelegiuiți. Pentru un om neprihănit, cu greu ar muri cineva, dar pentru binefăcătorul lui, poate că s-ar găsi cineva să moară. Dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că, pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Romani 5, de la 6 la 8.
2 Petru 3:9. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință.